Sunt născut în Târgu Jiu. Multe lucruri nu le-am făcut. Pare ciudat, dar totuși am făcut aproape 70 de filme. Ce accent ai, boss? Eu sunt șeful tău, iar elementele alea toate, eu sunt șeful lor. Dar mai fi multe de făcut. Din cauza asta, eu sper să fie tinerii care să continue ceea ce am făcut eu. Am iubit filmul anormal de mult. Erau filmele de copii și de gangster care m-au marcat profund și, bineînțeles, erau și filmele istorice. La Mihai Viteazul am avut 5.000 de oameni. 5.000 de oameni. Sunt considerat pentru toate filmele făcute din totdeauna în lume, la filme istorice ocup locul 3. Nicolae, băiatul. Băiatul, tati. Am spus, dacă mă vezi regizor pe mine, atunci Amza Pelea e Mihai Viteazu. Iar rolul care trebuia să-l joace Amza Pelea, Selim, îl joc eu. Selime, tu vorbești ca prieten sau ca trimisul sultanului? Murat și Sina sunt morți. Iar noul sultan dorește pacea cu tine. Am în memoria mea filmele mute. Eram foarte bun la învățătură, dar aveam momente când lipseam de la școală, Chiulangiu. Deci când am ajuns la Timișoara la 5 ani, vreau să vă spun că încă de la Târgu Jiu fugeam de acasă ca să mă duc la cinema. Știu că furam de acasă sticle de lichior, erau de acelea patrate, și le dădeam la proiecționist și stăteam 2-3 proiecții. Fugeam de la școală și umbleam în gropile de gunoi. Acolo găseam cauciucuri pentru praștie. Maidanurile respective erau niște jocuri fantastice. Țin minte că m-am urcat într-o mașină și am dat drumul și am intrat în Jiu. Aveam o imaginație aproape bolnăvicioasă. Vreau să spun că am 133 de milioane de spectatori în 24 de ani. La 33 de ani, un film de-al meu, la Cannes, un film C'est que vive le rose, ceea ce trăiesc trandafirii, memoria trandafirului, apreciat foarte mult la Cannes, a fost cumpărat de americani, de Columbia Pictures. Știam tot Parisul pe din afară îl cunoșteam. Nici o privire din mine. Ce se stă, mă? Un fleac. M-au ciuruit. A rulat și la noi. Ei, cine, fiule? Ia și unul de la Don Semaca. Noi eram cea mai ieftină cinematografie din Europa. Acum am ajuns ca autostrăzile. Suntem scumpi. Dacă pe vremuri oamenii erau entuziaști, astăzi le lipsește această calitate. Dispărând cinematografele, dispare cinematografia națională. E clar. A dispărut o clasă extrem de importantă în viața unei țări. Clasa muncitoare.